Centura Aptronic X2 este acum la un preț incredibil. Ofertă limitată, valabilă doar în limita stocului disponibil. Nu trebuie să ratezi această ocazie. Produs original Top Shop. Îți dorești un abdomen plat atrăgător fără să te chinui pe aparate speciale sau fără să mergi la sală? Vrei un abdomen care să-i lase pe toți cu gura căscată fără să faci exerciții? Acum îți poți schimba viața fără să-ți schimbi viața. Îți prezentăm noul Aptronic X2. Sistemul de fitness care va revoluționa felul în care te antrenezi pentru totdeauna. Secretul este electrostimularea musculară sau EMS, o tehnică dovedită științific care generează contracții musculare active, adică face abdomenele pentru tine ca să nu le mai faci tu. Mă numesc Cristian Popescu și sunt specialist Tae-Bo și Step Tae-Bo. De-a lungul timpului am fost deschis către toate metodele care să atingă rezultatul și scopul elevilor și cursanților care veneau la ședințele mele. Și pot să enumăr printre aceste variante electrostimularea, care este un procedeu ce completează fitnessul, mișcările de aerobic și tot ce înseamnă modelare corporală. EMS a fost elaborat inițial pentru reabilitarea pacienților cu leziuni musculare. Acum se aplică în industria fitnessului pentru a-ți oferi abdomenul la care ai visat. În doar un minut vei simți cel puțin 400 de contracții musculare. Imaginează-ți că ai face 400 de abdomene. De când folosesc centura Aptronic, am scăzut în greutate, fără să țin neapărat un regim alimentar. Asta s-a observat cel mai bine la fuste. Se pare că am pierdut un număr în talie, ceea ce este foarte, foarte bine. Privește! După 50 de abdomene consecutive, stimularea musculară se poate observa după căldura generată. Dar uite, după 5 minute de folosire a lui Aptronic X2, zona abdomenului e mult mai stimulată. Se vede asta după căldura musculară generată nu doar la mușchii din față, ci și la cei din spate. Și nu uita, Aptronic a făcut asta fără ca persoana care îl poartă să fi depus vreun efort. În principal, electrostimularea este foarte eficientă în eliminarea celulitei. Electrostimularea este foarte bună pentru fluxul sanguin, este foarte bună pentru elasticitatea pielii. Centura de electrostimulare este ideală pentru că nu te leagă de salon, de o programare la salon, de un aparat care te sperie când îl vezi prin dimensiuni și electrozi multipli și așa mai departe. Pot să zic că se pot slăbi în talie până la 6-7 cm într-o săptămână, două. Aparatele de electrostimulare profesionale costă mii de lei, dar tu nu plătești atât. Nu vei plăti nici măcar prețul de magazin de 900 de lei. Iată un preț special pentru tine. Aptronic X2 la doar 700 de lei. Dar stai, aceasta este șansa ta. Profită de această ocazie și ia propriul Aptronic X2 pentru doar 299 de lei. Produs original Top Shop. Grăbește-te! Oferta este limitată în limita stocului disponibil. Exact! Primești noul Aptronic X2 cu microprocesorul performant cu 2 canale și 4 suporturi conductoare mobile pentru a viza direct zonele problemă. Primești de asemenea instrucțiuni complete, ghidul pentru un start rapid și planul de dietă ușor de urmat. Gratuit! Ai în pachet bateriile și gelul conductor special care maximizează stimularea musculară pentru rezultate remarcabile. Iar dacă suni acum, îți dăm și un cadou, o geantă comodă de transport pentru a putea depozita Aptronic oriunde și pentru a-l transporta oricând. Gratuit! Doar în această ofertă specială încă un gel conductor. Incredibil! Comand acum! Întregul sistem de fitness Aptronic îl iei acum la un preț incredibil, doar 299 de lei. Mai ieftin decât un tratament profesionist. Ba mai mult! Fii printre primii 100 care sună și primești bonus uimitoarea mini-centură pentru restul corpului. Folosește-o pe brațe sau pentru întărirea și sculptarea coapselor și a gambelor. Vizează și celulita pentru un aspect mai fin, mai ferm. Acum ai un sistem complet de tonifiere corporală. Economisesc extrem de mult timp folosind-o, mă simt mai bine, durerile de spate au dispărut, musculatura este din ce în ce mai fermă și mă simt extraordinar de bine de când o folosesc. Obține garantat un abdomen plat atrăgător. Cu Aptronic ai electrostimularea musculară la un preț incredibil de mic. Doar 299 de lei. Grăbește-te! Ofertă valabilă în limita stocului disponibil. Primești gratuit planul de dietă, bateriile și gelul conductor, geanta de depozitare și bonus mini-centura de electrostimulare pentru o tonifiere corporală completă. Dar asta nu e tot. Gratuit doar în această ofertă specială încă un gel conductor. Incredibil! Comand acum Aptronic. Produs original Top Shop.